vocal cameral Armonia Alexandria, formația vocal-instrumentală Giuleandra de la școala numărul 7 tot din Alexandria, grădința Ion Creangă Alexandria, grădința numărul 6 și nu în ultimul rând școala Ștefan cel Mare din Alexandria. În acest an avem iar alături de noi Centrul Județean de Conservare și Promovare a Culturii Tradiționale Telorman, care ne-a pus la dispoziție aceste costume populare minunate cu care noi, angajații muzeului, suntem îmbrăcați și cel mai aproape ne-a fost în acest an Consiliul Județean Telorman, care ne va oferi surprize dintre cele mai substanțiale. Prin urmare, în această seară l-avem invitat pe domnul președinte al Consiliului Județean Telorman, Eugen Ovidiu Vlad, căruia îi dăm cuvântul. Mulțumesc! Dați-mi voie ca în numele Consiliului Județean, în numele domnului președinte Liviu Nicolae Dragnea, în numele meu personal să vă adresez tuturor celor care astăzi ați vrut să fiți împreună cu noi aici, un bun venit și mulțumiri pentru faptul că ați lăsat deoparte grijile pe care poate le aveați, petrecerile pe care poate le plănuiseți pentru astă seară, pentru a fi împreună la acest moment important, și anume Seara Muzeilor. Această acțiune este inițiată de Ministerul Culturii, nu din România, bineînțeles, Ministerul Culturii din Franța, în urmă cu 7 ani, în 2005, și Muzeul Județean Telorman a răspuns întotdeauna la această inițiativă. Muzeul Județean Telorman se numără printre cele peste 60 de instituții muzeale din România care pregătesc Seara Muzeilor din România. Dumneavoastră probabil că ați mai fost la această acțiune, unii dintre dumneavoastră îi le văd din nou aici. Acțiunea muzeului se repetă an de an, de câțiva ani încoace. Vreau să vă transmit alături de salutul pe care l-ați auzit și salutul Muzeului de Istorie din Roșiorii de Vede, care după exemplu Muzeul Județean astăzi pregătește și acolo o seară muzeală, și am să rog pe cei care sunt dispuși să ajungă la Roșiori de Vede în astă seară, care au drum pe acolo, și deja am stabilit cu câteva persoane să treacă pe acolo astă seară, și ajungă și în Roșiori. Evident, Roșiorul este mai mic, e mai puțin important, oamenii sunt mai greu de strâns. Mulțimea aceasta care este astăzi la noi aici mă face să cred totuși că dacă acțiunea are succes acesta la Roșiori, poate că anul viitor o parte dintre noastre va fi prezent și acolo. Încă o dată vă mulțumesc dumneavoastră celor care ați răspuns la invitația Muzeului Județean. Mulțumesc colectivului de salariați ai muzeului care s-au pregătit timp de 2 săptămâni ca această seară să fie frumoasă. Mulțumesc cadrelor didactice care au pus suflet și inimă ca cei care sunt mici astăzi, dar mâine vor fi mari, să trăiască în mijlocul istoriei, și bineînțeles mulțumesc tuturor celor care au venit astăzi să fie împreună cu noi aici. Eu vă felicit pe toți și vă doresc o zi bună în continuare, o noapte frumoasă și tot ce vă doriți dumneavoastră să se împlinească de aici încolo. Vă mulțumim, domnule vicepreședinte. Înainte de a începe programul, vreau să vă mai spun că în această seară, după ce se va termina acest program artistic, vă invităm la mici surprize. O parte am să vi le dezvălui chiar acum. Membrele pensionarilor Telorman, cum ne-au obișnuit an de an, ne-au pregătit în seara asta mici gustări delicioase și de asemenea avem alături de noi 2 sponsori generoși. Este vorba de societățile comerciale Comala din Anov și Germino din Alexandria, care și dumnealor, la rândul lor, ne-au pus pe masa din această seară produse lactate, dulciuri, care sper să ajungă la toată lumea care este prezentă, dar pentru asta trebuie să mai aveți un pic de răbdare. Așadar, vom începe Noaptea Muzeilor 2011. Primii care vor intra în scenă vor fi copiii de la ansamblul Mugurel de Fluier din Merișan, comuna Dobrotești. Copiii sunt coordonați de doamnele Adriana Petcu și Mariana Ciură. Să-i aplaudăm!